Bună ziua frumoși mei scorpioni, bine ați venit dragii mei, astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru luna iulie 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în scorpion. Vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți o relație, să vedem cum se aspectează, nu știu, partea sentimentală, emoțională, de ce nu, relația în această perioadă. În descriere, bineînțeles că am să vă las minutul exact, ca întotdeauna, pentru fiecare dintre aceste categorii. Începem să vedem scorpionii care au o relație, cum se aspectează partea sentimentală în această perioadă, iunie 2024. Hai să vedem. 5 de monede, 5 de spade, as de cupe. Foarte interesant. Ce faceți, dragii mei, aici? Ce-i cu luptele astea? Pentru ce? De ce atâta luptă în numele iubirii, îmi vine să spun? Unii dintre voi aveți aici o stare foarte negativă în ceea ce privește relația voastră. Aveți o stare de... da, poate fi panică, atenție, atac de panică. Unii dintre voi vă sufocați că nu știți ce să mai faceți cu relația voastră. Pot fi lupte de, n-aș spune de orgolii sau de supremație, aici e lupta de a nu pierde o relație, da? Frica de a pierde persoana de lângă tine, lupta pentru această frică și lupta pentru a menține această relație încă pe rol, să zicem așa, da? În numele iubirii se pot face multe lucruri, atenție, se transmite un mesaj pentru unii dintre voi, nu e pentru toată lumea, dar aici în numele iubirii unii dintre voi ați putea să fiți foarte tăioși, foarte, hai să spunem așa, răi, într-un fel sau altul. Aveți grijă că avem o energie de umilire sau de umilință. Nu încercați să-l umiliți pe celălalt sau nu vă lăsați umiliți, da? Deci aici e vorba despre energie de genul ăsta. Dacă tu ești într-o relație toxică sau tu ești toxicul în relația asta, ca să ne înțelegem, da? Nu poți face orice în numele acestei relații sau în numele iubirii. Nu poți să-l calci pe celălalt pe cap, nu poți să-l înjosești. Deci aruncați armele, mi se transmite. Iubirea nu face rău. Un alt mesaj pentru alții dintre voi. Sau dacă iubești pe cineva, n-ai cum să-i faci rău. Despre asta e vorba aici. Dacă voi sunteți cei care vă lăsați umiliți, faceți ceva în privința asta. Da? Of! Interesant aici. Hai să vedem. La voi mereu sunt interesante poveștile. As de spade, as de cupe, as de spade. 3 de cupe, pași de bâte. Unii dintre voi aici, lupta voastră este pentru a rezolva, îmi vine să spun, unii dintre voi probabil că aveți de-a face cu o relație toxică sau o relație bazată pe aventuri amoroase. Ori voi ați fost implicați într-o aventură amoroasă, ori celălalt. Aici vorbim despre parteneri sau, mă rog, cupluri în care au existat înșelăciuni. V-ați înșelat sau ați fost înșelat. Da? Aventurier, aveți de-a face, probabil, aici avem o energie de aventură, o energie de curiozitate, o energie de vreau să mai experimentez. Este o energie superficială, nu este o implicare totală în această relație, da? Și aici e vorba despre unii dintre voi, pentru asta luptați, să rezolvați problema asta cu aventurile. Ideea e alta, că indiferent cât de mult ai iubit tu pe cineva, dacă tu iubești persoana asta, da, dar între voi nu se termină niciodată anturajele, aventurile, nu știu, persoane din exterior pot fi, dacă nu e vorba despre o aventură. Poate fi că această persoană cu care tu ești, de exemplu, este o persoană superficială care nu prea dă doi bani pe relație sau nu se implică în această relație cu adevărat și probabil că tu asta vrei.
E ca și cum, băi, dacă mă iubești, n-ai ce să cauți cu prietenii toată ziua la bere, de exemplu, sau cu fetele toată ziua la coafor și acasă nu mai faci nimic sau nu te implici în relație, da? Deci anumite explicații ca să înțelegeți ce vreau să zic. Indiferent cât ai iubit tu persoana asta, nu, e ca și cum trebuie să vezi că nu e ok, da? Nu e ok când trăiești cu cineva superficial, care nu se implică, care poate te și umilește-te și bate pe alocuri aici, poate fi orice, dragii mei, da? Nu se numește iubire, se numește atașament, dacă vrei, sau se numește toxicitate, o relație toxică. Și tu, hai să spunem așa, tu sau mă rog cel care luptă aici pentru a rezolva problema asta, ori cu anturajele, ori cu triunghiurile amoroase, ori cu superficialitatea, încerci să rezolvi ceva cu cineva care e superficial. Vreau să mă înțelegi ce vreau să zic, da? Persoana asta e un copil, nu fizic, că nu vorbim despre vârstă. Poate că există diferențe de vârstă între voi, dar nu asta are importanță. Important este că aici vorbim despre o persoană care e nepăsătoare, să zicem așa, sau nu stă în esența lui să se implice. Și tu încerci să rezolvi ceva cu cineva care nu poate mai mult de atât. Da? Hai să vedem mai departe. Turnul, da. Eremitul. 10 de cupe. Drăgostiți la capătul cărților. Wow, ce e aici? Ia uite ce e aici. Eu sunt foarte surprinsă ce văd. Îndrăgostiții, temperanța, justiție, a 3 arcane majore, 4 arcane majore, caleașcă, 7 de cupe și împăratul, 5 arcane majore în 6 cărți. Ce vrea să ne spune este că în trecut tu ai încercat să iei o decizie. Ai încercat și cu bune și cu rele. Ai încercat și cu calm și cu adevărul spus în față și cu hai să vedem ce Dumnezeu obiective putem să avem în comun. Hai să vedem dacă putem să avem ceva în comun. Ai fost crud, poate. Ai fost tăios. Ai fost blând. Ai și plecat. Poate e o relație bazată pe plecări, veniri și așa mai departe. Deci aici vorbim despre a încerca de toate. Din nou, în numele relației, în numele iubirii. Și pare că nimic nu a funcționat. Da. În momentul de față, ce vedem? Ultimile 3 cărți, turnul, eremitul și 10 de cupe, după îndelungă meditație, după toate încercările pe care le-ai făcut în relația asta, în sfârșit ai înțeles. Mie vine să spun că în sfârșit ai înțeles ce înseamnă de fapt o relație sănătoasă. În sfârșit înțelegi în această perioadă, da? Că ceea ce tu trăiești nu este o relație sănătoasă, este o relație toxică. Da? Vei ajunge la un verdict sau vei ajunge la un final aici. E posibil ca unii dintre voi să rupeți relația, da, pentru că este un moment de răscruce. Justiția este în spatele acestei cărți a îndrăgostiților. E momentul să iau o decizie. E momentul să mă destup la ochi, da? Să-mi scot vălul de pe ochi și să văd cu adevărat cu cine am de-a face. Există diferențe de vârstă între unii dintre voi. Avem eremitul și avem pajul de bâte. Cine-i cine? Voi știți. Care e ăla mai tânăr sau care e ăla mai superficial? Voi știți. Care e ăla înțelept? Care e ăla care a încercat să facă multe și a încercat să ajungă la o soluție? Voi știți. Dar aici vorbim despre
faptul că unul este cu capul pe umeri și unul este cu capul pe umeri, dar cu fixurile lui, pentru că eremitul are drumul lui, doar cunoaște un singur drum. Eremitul e ca un cal care are urechile alea de nu se uită nici în stânga, nici în dreapta, el știe ce vrea și știe cum ar trebui să ajungă la ceea ce vrea. Și eremitul acum știe, așa cum e el, hai să zicem, rigid, știe și înțelege că relația asta nu e una sănătoasă și știe că vrea să trăiască sau să construiască în viața lui cândva, să-și construiască o relație sănătoasă. Se ajunge la o concluzie pentru unii dintre voi. Ar putea să fie, după cum am zis, varianta, da, acum văd în sfârșit că de fapt eu e ca și cum aș fi singur în relația asta și că nu mai am de ce să o susțin. Aici se ajunge la concluzia pentru ce să mai susțin ceva ce oricum nu funcționează. Mulți dintre scorpioni vor lua decizii în această perioadă în ceea ce privește relația lor. N-aș spune neapărat că e vorba aici de triunghiuri amoroase. Da, este destul de punctat această variantă, dar e posibil să nu fie neapărat vorba despre triunghiuri amoroase, ci pur și simplu despre acea superficialitate în care celălalt se vede la ochiul liber că nu are interes, da? Pentru că aici le avem pajul de băte, pe lângă faptul că el singur e superficial, mai are și în spatele lui această. Da? Deci armonia și ce înseamnă trio de cupe înseamnă în primă instanță, înseamnă bucurie. Da? Deci dă în spate bucuria, dă în spate adevărul, dă în spate sinceritatea și așa mai departe. Da? Deci e fixat doar pe ce îl interesează, doar pe ce vrea să experimenteze. Și de aia spun că indiferent cât de mult tu ai iubit și indiferent cât de mult ai iertat această persoană, n-ai cu cine, mie vine să spun, să construiești acest 10 de cupe. Dragii mei, îmi pare rău să văd aspectul ăsta. Nu e pentru toată lumea, bineînțeles, dar important este că aici se conștientizează și se va lua o decizie. Decizia va fi una înțeleaptă. Da, cam asta e. O lună intensă pentru unii dintre voi, dragii mei. Nu mai am altceva. Trecem la cei singuri. Borlaci sau separați, divorțați și așa mai departe. Să vedem cum se aspectează luna iulie pentru voi, dragii mei. Pe plan amoros, sentimental, emoțional, toate aspectele care au legătură cu iubirea, da? Scorpion, ok. Ia uite și la voi s-a întors treiul de cupe. Hai să vedem. Patru de spade. Cavaler de spade. 10 de monede. Voi sunteți cu spadele aici. Meditație și iar meditație. Unii dintre voi probabil că ați ieșit, hai să zicem așa, recent dintr-o relație serioasă aici. Dar ca și cum ați ieșit fugind de acolo, mâncând pământul. Era o relație care probabil v-a dat multe bătăi de cap sau v-a consumat foarte mult de energie. Poate acum v-ați întors înapoi la părinți sau, mă rog, v-ați retras voi într-un loc în care voi vă simțiți în confort. Da. Alții dintre voi aveți de rezolvat o problemă din trecut în legătură cu o relație serioasă pe care ați avut-o. Pot fi niște conflicte interioare care v-au v-au consumat foarte mult în ultima perioadă. E moment de calm și e moment de retragere, ca și cum nu mai ignora faptul că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Nu încerca să fugi de ceea ce s-a întâmplat, îmi vine să zic.
Pentru că e cumva o lecție pe care ultima relație care te-a consumat ți-a arătat-o într-un fel sau altul, acea lecție, da? Ți-a arătat-o ca să ce? Ca să nu mai, să nu mai trăiești încă o dată pe viitor, da? Pentru ca tu să poți să intri de acum înainte în relații cu persoane cu care să poți construi, da? Foarte interesante mesaje pentru voi. 7 de monede, pași de spade și steaua. Mie aici mi se transmite că ar trebui să stați în gardă, nu să vă apărați. Nu vă mai apărați, îmi vine să zic. Pentru că te văd foarte arici, într-un fel sau altul. Cavalerul de spade e ăla agitat, da? Fugi de orice îți iese în cale în momentul de față și ești foarte atent și foarte pe protecție. Și aici ca și cum ți se spune, îmi vine să zic, protejați de tine, de reacțiile astea impulsive pe care le ai de a fugi de orice vine serios către tine. Pentru că te așteaptă niște rezultate interesante pe viitor. Poate n-ar strica să faci niște investiții în tine, să te vindeci, de exemplu, dacă vorbim despre ultima relație care ai avut-o și te-a consumat, ultima relație serioasă, mă refer, da? E nevoie de o vindecare și poate lupta ta ar trebui să fie către vindecare ca să poți să schimbi rezultatele acestui viitor. În momentul în care reușim să ne vindecăm de o anume relație, am tot, nu neapărat amânat, ci am fugit de a mai simți durerea. Nu ne-am vindecat de acea durere, am fugit de durere. 4 de spade vine după 3 de spade. Aici avem o inimioară care este rănită, da? Și care are un fir roșu care e înconjurat în jurul acestei persoane. Da? Deci ca și cum toată durerea pe care ai simțit-o te-a consumat atât de mult și din punct de vedere al sănătății, poate pentru unii dintre voi, încât ai preferat să fugi și să nu mai vrei să simți, ai intrat în mental, poate te-ai concentrat foarte mult pe job, pe, nu știu, pe afaceri, pe altceva, pe planul material decât pe planul emoțional. Și aici ni se spune că viitorul tău are o altă vibrație sau va avea o altă vibrație dacă tu reușești să cauți cu pașul de spade, e momentul să fii detectivul propriei vindecări. Caută manierele în care tu poți face mici investiții în emoționalul tău ca să poți să te vindeci mai repede. Pentru ca acest viitor să se materializeze. Pentru că steaua a căzut aici, lângă 10 stat de monede. Da? Hai să vedem mai departe. 5 de spade. 8 de spade, ajunge cu atâtea spade, 7 de cupe. 10 de bute la capătul cărților. 10 de bute este o carte de final, este o carte în care zice gata, descotorosește-te de tot bagajul ăsta, ia uite de unde vii tu de aici și da? Vii de sus, din munte, de pe deal și car după tine un bagaj care nu ți este de folos. Nu e necesar bagajul ăla. Ia-ți o vacanță în cazul în care poți. O vacanță pentru ce? Pentru a medita asupra a cât de mult
timp și energie ai consumat, da? În luptele astea interioare de care tu ai fugit și nu le-ai profundizat, stai că mi inventez cuvinte. Nu le-ai, nu știu dacă e profundizat sau aprofundat, da? Am dubii aici, că iară mi se amestecă limbile în cap. Dar despre asta e vorba aici. Ia-ți timp să meditezi despre luptele alea interioare cu durerea asta pe care ai simțit-o în ultima relație. Analizează de ce ai preferat să fugi în loc să investești în a ieși din buclă, în a ieși din bucla iluziei. Tu te-ai alimentat în ultimile luni sau, nu știu, poate unii dintre voi, aici avem numărul 4. Sper să nu vorbim despre 4 ani, dar aici e vorba despre mult timp, pentru că de mult timp cari bagajul ăsta. Te-ai alimentat cu o iluzie. O iluzie care nu a făcut decât să te țină în continuare în buclă. Ce minciuni ți-ai spus ție? Că ești vindecat, că vei găsi pe cineva cândva, iluzia că lasă ce al meu e pus deoparte. Dragii mei, nu există ce al meu e pus deoparte când eu stau aici încuiat în casă. Să vă rămână bine în cap chestia asta. Deci atâta timp cât tu stai în cușcă cu gândurile tale, cu luptele tale personale, tu știi care e bucla ta, dar atâta timp cât stai în bucla asta și trăiești cu speranța că ce al tău e pus deoparte, poți să stai cu speranța asta încă 100 de ani de acum înainte. Că nu o să vină nimeni să-ți bată în ușă să vadă dacă vrei să te măriți, să te însori cu respectiva persoană, da? Ieși din speranța asta tâmpită, da? Ieși din iluzia sau din minciuna pe care ți-o spui că te-ai vindecat, pentru că nu te-ai vindecat. Nu te-ai vindecat cu adevărat, vreau să rămână clar. Poate tu ai impresia că te-ai vindecat, dar nu, pentru că eu văd că tu ai fugit de durerea aia. În loc să o confrunți sau să te înfrunți cu durerea, tu ai fugit. Da. Mie cavalerul ăsta de spade cu pașul de spade și cu 8 de spade pe linia asta, mie îmi spune fugi înapoi în buclă ca să poți să ieși odată, să rupi toate minciunile cu care te-ai alimentat în ultima perioadă. Ok, hai să vedem că mai există o variantă aici pentru unii dintre voi. Dacă unii dintre voi ați avut o relație serioasă cu cineva, dar acel cineva era căsătorit aici, atenție. Acel cineva a fugit din relația cu tine. Te-a lăsat așa, la pământ, te-a lăsat fără vlagă. Persoana asta a fugit ca un laș la familia pe care deja o avea. Da. Ce așteptări mai ai tu de la o persoană de genul ăsta? Ce speranțe mai ai tu aici? Pentru că te văd încă căutând probabil informații sau într-un fel sau altul te interesezi de persoana aia. La ce-ți folosesc aceste speranțe și aceste așteptări când persoana asta a dat bir cu fugiții înapoi la compromisul pe care îl avea? Sau, mă rog, eu nu cunosc povestea, dar fiecare dintre voi, dacă aveți de-a face cu această variantă, ce mai așteptați de acolo, de la persoana asta?
să-și lase familia pentru voi sau, mă rog, să-și lase familia. Da? Deci asta este invenția minții tale, iluzia ta. Cu asta te alimentezi. Că într-o zi o să-și părăsească familia și o să... Speranța nu moare niciodată, da? Nu că moare ultima, niciodată. Pentru că tu în continuare ești legat aici într-un mod obsesiv, legat de acest vis, de această speranță că se va întoarce și că vă veți împăca. Speranța o carte a împăcării. E doar o iluzie, ne spune aici. Ieși din buclă. Ieși din buclă, luptă să ieși din buclă. Unii dintre voi sunteți obsedați aici cu ideea asta de speranță că persoana asta se va întoarce la voi. Și nu faci decât cumva să-ți îngreunezi energia. În tine atârnă mult bagajul ăsta al speranței. Dar tu ești legat aici la ochi și nu-ți dai seama că de fapt e o alimentație nesănătoasă pentru tine, din punct de vedere mental, da? Nu știu de ce simt să transmit aici, vezi că probabil în ultima perioadă cam ai dureri de cap. Dacă ai dureri de cap, încearcă să te analizezi, îmi vine să spun. Încearcă să analizezi când încep durerile de cap, cu ce gânduri încep durerile tale de cap. Pentru că aici e posibil să vină de la gândurile tale care sunt legate de această iluzie pe care ți-o faci în privința acestei persoane, cu această obsesie legată. E legată durerea de cap. Analizează foarte bine, meditează, analizează și vezi când încep durerile de cap. Nu pot să zic altceva. Nu vă mai alimentați cu iluzii, dragii mei. Aici nu arată că se întoarce nimeni. Persoana asta a plecat și dus a fost. Da. Nu mai pot să zic altceva. Hai să trecem la sănătate și la bănuți, să vedem. Bani și sănătate pentru Scorpion, luna iulie 2024. Pași de spade și aici. Magicianul, hei! 3 de monede. Unii dintre voi aveți proiecte în comun, proiecte creative care au legătură cu un grup de persoane. Poate că sunteți într-un grup la job sau poate studiați ceva împreună cu alte persoane. Studiați ca să puteți să puneți bazele, îmi vine să spun, unui proiect care are legătură cu căutarea de ajutor sau care are legătură cu ajutorul altor persoane. Nu pot să precizez despre ce ajutor este vorba, dar 3 de monede ne arată 2 persoane aici care vin să ceară niște îndrumări acestei persoane și această persoană le dă o mână de ajutor, da? Deci aici e vorba despre asta. În cazul în care vorbim despre proiecte comune cu alte persoane, pentru a-i ajuta pe alții, tu împreună cu alte persoane, pentru a construi ceva, a iniția un proiect care să aibă legătură cu acest ajutor către alte persoane. Pentru alții dintre voi vorbim despre cursuri, probabil, sau, da, cursuri care să, îmi vine să spun, care să-ți deschidă anumite căi către vocația ta. Unii dintre voi sunteți magicieni, unii dintre voi aveți atât de multe resurse și atât de multe talente că nu le cunoașteți despre voi. Și aici e vorba despre caută-ți acele resurse în tine și acele talente care, bineînțeles, te vor duce către vocația ta.
Mm? Foarte interesant. Temperanța, 3 de spade, pași de cupe. O dezamăgire pentru unii dintre voi în ceea ce privește un proiect. Poate că acest proiect, dacă vorbim despre acest proiect cu un alt grup de persoane, pașul de spade ne arată că ești în gardă, că încă ori se amână, ori cineva dezamăgește în acest grup de persoane. Există așa un fel de desumflare. Poate unii dintre voi veți fi desumflați sau dezamăgiți de cineva din acest grup, care ar putea să fie că a intrat în acest grup doar ca să, nu știu, să profite de un statut, ar putea să fie un nume care i l-ar da acel grup, dar la un moment dat va da cu buta în baltă în această perioadă. Probabil că ce ne spun aceste cărți este să încercați să vă păstrați calmul, voi mergeți în continuare pe drumul ăsta, cu proiectul ăsta, nu vă lăsați trași înapoi, îmi vine să zic. Mergeți în continuare. Indiferent că va avea loc o dezamăgire, voi continuați. Da. Pentru unii dintre voi, dacă nu e vorba, pentru alții dintre voi, dacă nu e vorba despre o dezamăgire aici, e posibil să fie proiectul despre care vorbeam, că l-aveți în comun cu persoanele astea, ar putea să fie un proiect care are de văzut cu sănătatea, medicina mă refer, sau cu psihologia ar putea să fie. E ca și cum aici ne vom ocupa, da? Suntem în tratative, poate încă nu s-a format grupul de tot, dar urmează. Suntem în tratative, suntem în discuții, să vedem unde vrem să ajungem cu proiectul ăsta sau către cine este îndreptat proiectul ăsta. Proiectul este îndreptat, după cum am zis, către însănătoșire sau vindecare sau a-i ajuta pe alții să se vindece. Și aici vorbim despre medicină, ar putea să fie, n-aș spune chirurgie, aici e vorba despre ceva de a vindeca inimile celor nevoiași, aș spune. Nu știu de ce îmi vin mesajele astea. E un proiect din inimă pentru inimă, îmi vine să zic. Wow, super interesant aici. Dacă vorbim despre cealaltă variantă în care tu faci niște cursuri care te pot ajuta să îți găsești talentele interioare, să-ți găsești vocația, tu mergi pe acest drum. Mie vine să spun, mergi în continuare pe drumul căutării, pentru că vei găsi și indiferent unde te duce sau unde te duc aceste talente pe care le vei descoperi, va fi bun pentru tine. Indiferent că pe alocuri te vei și dezamăgi, vor exista și satisfacții emoționale, da? Nimic în viața asta nu este liniar, nimic în viața asta nu este doar frumos sau doar urât. Vor exista momente în care va fi bine, vor exista momente mai puțin bune, să zicem așa. În momentul în care ne găsim talentele sau vocația, nu garantează nimeni că va fi totul roz, nu? Despre asta e vorba aici. 10 de cupe, frumos. Marea Preoteasă și 8 de bâte, wow, foarte frumoasă etalarea asta. Azi de bâte, vedem proiecte pentru unii dintre voi, începeți ceva nou aici. Vă ridicați de la pământ, se termină o perioadă de dezamăgiri sau de lipsuri financiare pentru unii dintre voi, să știți. Dar nu se termină pentru că aici se inițiază ceva. Scorpionul începe să facă niște pași către ceva nou. Da? Ești în energie de noutate, ești în energie de noi începuturi aici. Vorbim despre 10 de cupe, Marea Preoteasă, 8 de bâte, se deschid uși una după una.
Unii dintre voi probabil că vă mutați sau plecați, de ce nu, în străinătate, vă găsiți în sfârșit jobul sau locul sau proiectul în care să vă simțiți ca acasă. Da? Insist că are legătură cu, poate avea legătură cu orice, dar insist pe vindecare emoțională, medicină, spiritualitate, psihologie, da? Și în special aici aș putea să spun femei, nu știu de ce. Poate fi că unii dintre voi aveți de gând să faceți vreo tabără în care să uniți grupuri de femei care să le ajutați să se repună pe picioare din punct de vedere emoțional. Poate fi, nu știu pentru cine e mesajul ăsta, da? Dar aici cineva inițiază un nou proiect care are legătură cu femeile, aș putea să spun. Dacă vorbim despre acest grup de persoane cu care tu inițiezi acest proiect, cred că satisfacția va fi una foarte mare. Dar nu te văd să-ți dai voie să sări în sus de bucurie. Ești foarte privat. Ești foarte, hai să spunem așa, pe ok, e bucuria mea și mă bucur pe dinăuntru, nu? Marea Preoteasă nu dă din casă. 8 de băte lângă Marea Preoteasă și 10 de cupe e ca și cum îți spune: de ce să nu dai sfară în țară? Pentru că ai făcut un lucru înțelept sau faci un proiect extraordinar de măreț, de ce să nu spui, să nu vorbești despre el? Dacă vorbim despre cei care sunteți în căutarea vocației sau în căutarea în căutarea talentelor, da? După cum am zis, totul este un sus, jos, da? În această viață nu e nimic liniar. Chiar dacă vor exista momente de insatisfacție, vor exista momente și de satisfacție, vor exista momente de creștere, vor exista momente de fericire, vor exista momente de... Îmi vine să spun maturitate și foarte multă creștere. Nu știu, eu aici văd multă creștere pe tot ce înseamnă că este emoțională satisfacția, dar nu putem să vorbim că vor lipsi banii, nu. Da. Și multe uși deschise, începând cu momentul în care tu vei ști să dansezi cu această viață care nu este liniară în ceea ce privește aceste talente, această vocație pe care o vei găsi. Dacă ceea ce așteptați să auziți de aici, de la mine, este un job sau este hai să zicem așa, un contract, nu văd un job sau un contract. Văd o colaborare. Nu văd contracte de muncă. Sunt colaborări. Talentele unora dintre voi au legătură cu comunicarea și au legătură cu comunicarea artistică, ar putea să fie. Ori sunteți foarte buni pictori, ori faceți cu mâinile voastre lucruri extraordinare și ar trebui să le puneți pe piață, să vorbiți despre ele. Marketing, foarte mult marketing se cere aici.
acelor talente creative care au legătură cu arta, indiferent ce înseamnă artă. Da. Nu mai țineți în voi aici, sunt unii dintre voi aveți frică, probabil, că nu o să meargă treaba. Nu. Expuneți-vă acele talente și dați sfară în țară, vorbiți despre ele. Pentru că vă așteaptă o perioadă foarte satisfăcătoare din punctul ăsta de vedere. Dacă vă dați voie să vă deschideți, da? Să fiți cunoscuți, să vă cunoască lumea. Optul de bâte e o carte a creșterii, a deschiderii, a internetului. Și a comunicării, a distanțelor, da? Deci poate să fie că veți fi cunoscut în multe locuri, nu neapărat în lumea întreagă. Dacă aveam cartea lumea, ziceam da. Dar aici e vorba despre mult. Dă-ți voie să-ți deschizi singur ușile, pentru că tu ai talente și încă nu le cunoști, descoperă-le, fă ceva, caută-te, caută-ți talentele alea. Nu mai sta să trăiești dezamăgit în cazul în care, de exemplu, aștepți un loc de muncă. Nu e vorba despre un loc de muncă aici, e vorba despre talente pe care le ai și pe care încă nu le cunoști despre tine. Nu știi că le conții. La mine spun că ești un mare diamant și tu habar n-ai. Tu nu știi ce conții în tine. Tu în tine ai o mare frică sau ai o mare lipsă. Tu crezi că nu ești înzestrat cu nimic. E greșit, greșit. Schimbă-ți părerea asta despre tine. Ești înzestrat cu o grămadă de lucruri. Marea Preoteasă înseamnă înțelepciune, intuiție. Ești foarte bun în a intui, a citi, probabil, persoanele. Ce să mai zicem despre magician? Magicianul are toate elementele pe masă, poate să fie oricine. Pardon, poate să fie oricine. Poate să facă orice. E bun la de toate. Poate să se dezvolte pe toate, în orice job, ca să zicem așa, dacă vrei. Dar unde sunt talentele alea? De ce nu îți îndrepți privirea către a le căuta? Și îți pierzi timpul aici. Atenție! Unii dintre voi vă pierdeți timpul aici, stând așa și vorbind doar pe negativ. Vă pierdeți timpul poate stați cu telefonul în mână, scrollați toată ziua și pierdeți timpul și aici normal că ce vrei să se întâmple în viața ta dacă tu nu cauți ceva constructiv în care tu să-ți cauți talentele, nu să stai să pierzi timpul aici, da? Despre asta e vorba aici, mare fixație în etalarea asta pe căutarea drumului tău din punct de vedere financiar. Vei reuși dacă te centrezi și nu mai amâni aici și vezi, pentru că avem, foarte interesant, avem aici pajul de spade care dă la spate magicianul și 3 de monede. Da? Și în continuare, pe una dintre diagonale, se așează cărțile astea. La ce este atent pajul de spade? La telefon, să piardă timpul de pomană și ignoră căutarea intensivă a talentelor care zac în el. Sau, mă rog, în tine. Despre asta e vorba aici. Da. Pentru sănătate, la unii dintre voi, faptul că sunteți pe negativ sau că toate informațiile care vin către voi sunt negative, pot influența din punct de vedere al sănătății. Ce vreau să spun cu asta? Stai toată ziua, după cum am zis, și scrollezi pe telefon sau și pierzi timpul, da, de pomană,
Sau stai și te uiți numai la știri de-astea așa tragice. Deci, faptul că mintea noastră s-a obișnuit, sau mă rog, creierul, nu mintea, creierul se obișnuiește într-un fel anume să absoarbă. Mă uit la știri și zic, aoleu, aoleu, ce se întâmplă în lume? Aoleu, numai dezastre, aoleu, și ești cu aoleu toată ziua. Vezi să nu-ți dea vreun infart pe aici, ai grijă, da? Te văd foarte cu palpitații, ar putea să fie unii dintre voi. Dar de ce? Doar pentru că toată atenția ta este îndreptată către, cum era pe vremea când eram în România, știrile de la ora 5. Nu știu dacă mai există știrile de la ora 5 încă în România, da? A venit ora 5, gata, ne așezăm la televizor și aoleu, ce dezastre, aoleu, vezi, ai grijă că îți dă palpitații. Și pe lângă palpitații te și dă peste cap. Deci aici vorbim despre un stres indus, da? Tu singură îți înduci stresul, pentru că atenția ta este îndreptată doar către ceea ce vine din social, că e știre, că e scrollat pe telefon, că e ce-o fi, numai pe lucruri prăpăstioase. Pentru alții dintre voi, da? Deci aici voi prima variantă vă faceți rău singur. Dacă voi reușiți să vă rupeți de prostiile astea și să vă centrați pe a face, spunem așa, a vă păstra calmul și a căuta numai lucruri sănătoase pentru minte și pentru inimă, pentru spirit, atunci lucrurile se vor schimba în totalitate. Nu vor exista probleme de sănătate. Dar bineînțeles, alegerea este a voastră. Fiecare dintre noi alegem cum vrem să trăim. Dacă vrem să trăim în stres sau vrem să trăim așa pozitiv. Doamne, că pe mine nu mă interesează. Acum, hai să nu fim ipocriți. Că eu nu vorbesc că nu mă interesează ce se întâmplă în lume. Nu mă interesează pentru liniștea mea interioară. Pentru că dacă stau să mă uit la știri toată ziua că au fost crime, că accidente, că ce știu, alte dezastre, cu tremure și alte dezastre, cu ce mă ajută pe mine să fiu o persoană echilibrată din punct de vedere al sănătății? Că viața în fiecare zi îți dă anumite lucruri care te dezechilibrează din punct de vedere emoțional. De ce mai ai nevoie și de altele din exterior? Da? Deci eu despre asta vorbesc. Eu nu mă uit la știri, cred că am vreo 7 ani de când nu mă mai uit la știri. Eu nici n-am știut când a venit coronavirus, vă jur. Deci eu n-am știut pentru că nu mă uitam la știri. Eu de coronavirus am auzit că a venit soțul meu de la muncă și mi-a zis a venit nu știu ce virus, cică. Lui mai apare pe telefon. Da? Deci, de ce să vrei, da, într-un mod voit, să te alimentezi cu de-astea, care oricum tu simți că nu-ți face bine. Îți intră panica, îți dă palpitații și așa mai departe. Uite-te, vezi ce-ți faci singur, eu nu pot să zic altceva. Acum, pentru alții dintre voi, ar putea să existe varianta ca din punct de vedere al sănătății să se întâmple cumva hai să spunem, un miracol. Ori se găsește un tratament bun. Poate unii dintre voi ați avut probleme cu inima, chiar ați avut, nu știu, ori un preinfart, ori o venă blocată, da, bine, în fine, lucruri legate de inimă care n-au mai funcționat bine organul ăsta. Da. Ori aveți un bypass, ori ceva. Ei bine, aici vorbim despre un grup de medici, probabil, care... Aici avem vești bune de vindecare, vești de recuperare. Nu am indicii că ar putea să fie o operație nouă care să o facă, dar de ce nu? Nu putem să zicem așa, să renunțăm la mesajul ăsta. Ar putea să fie și asta. Există remedii, există vindecare, există o nouă operație, un nou tratament, ceva nou, miraculos, da, miraculos, care va face să ieșiți din
sau să vă vindecați într-un fel sau altul de problema pe care o aveți la inimă, pentru că aici e legat de inimă sau e legat de partea psihologică, emoțională. Atenție! O vindecare emoțională pentru cei care, dacă ați avut probleme cu depresiile, ceva care va afecta foarte tare, pierderea cuiva drag, nu știu, poate fi orice treiul ăsta de spade. Ceva care te-a afectat extraordinar de tare pe dinăuntru, da? Deci aici vorbim despre o recuperare, ies la iveală că sunt tratamente noi sau că sunt informații noi care vin către tine să te poată ajuta să te vindeci mai repede. Există și această variantă, da? Cam asta e, dragii mei. Foarte interesantă etalarea. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau!